Bună ziua, frumoșii mei! Astăzi vom continua cu lecția numărul 4, dacă nu mă înșel, și continuăm cu spânzuratul. Astăzi îl vom explica. Hai să vedem. Spânzuratul este arhetipul celui care știe să aștepte fără să forțeze lucrurile, da? Fără să intervină. Vedem o persoană suspendată care este sau nu comod, da? Nu vedem comoditate, dar este sau nu comod, acceptă o anume situație și are nevoie să caute cumva o soluție să se ilumineze, da? Această poziție ne arată faptul că are nevoie să gândească foarte mult un anume aspect al vieții lui. Deci este arhetipul celui care știe să aștepte. Această carte, să spunem așa, ne invită să reflectăm, da? Să medităm, să fim receptivi la schimbări. Schimbări de perspectivă, să nu uităm, da? La noutate, din nou, da? Să reflectăm la nou, să luăm o pauză atunci când ne simțim blocați. Este o carte a blocajului, ne arată o stagnare în viața noastră și este nevoie, bineînțeles, să luăm o pauză, să analizăm situația pe toate părțile ca să ne putem schimba punctul de vedere sau perspectiva. Așadar, ni se spune să ne luăm timpul necesar pentru a gândi și a înțelege înainte de a acționa, a ști când să facem un sacrificiu, dacă este cazul. Din nou vorbim despre cele trei aspecte, despre energia ta sau a altei persoane, despre o acțiune sau despre un eveniment. Dacă vorbim despre energia ta sau alte persoane, această carte ne spune că în momentul de față să spunem că treci printr-o situație, nu știu de ce se vede așa închis, să ridic un pic camera, ne spune că probabil treci printr-o situație, hai să zicem, ciudată, stagnantă, care te obligă cumva să trăiești în incomoditate, adică nu ești comod, da? Tu, în momentul de față, nu ești comod cu situația prin care treci. Dacă vorbim despre o acțiune, ți se spune să nu acționezi, se spune să stai pe loc. Indiferent ce se întâmplă în viața ta, încearcă să ai răbdare, este o carte a răbdării. Să, nu neapărat să treacă, ci să o înțelegi. Este o carte a răbdare și înțelegere, înțelepciune. Vei înțelege de ce ești cumva acum obligat să treci prin această situație incomodă. Dacă vorbim despre un eveniment, este un eveniment în care viața ți se dă cu sus în jos. Nimic parcă nu mai este la fel ca înainte. Asta vrea să ne spună despre evenimentul prin care tu treci, da? Fraza cu care vine această carte este: dintr-o dată nimic nu mai corespunde imaginii pe care o aveai despre tine sau despre viață. Totul pare cu susul în jos. Renunță la ideile sau viziunile învechite și observă-ți viața sau problemele dintr-o perspectivă nouă, diferită. Asta este fraza cu care vine această carte, da? Deci este foarte, foarte intensă, să zicem așa, explicația, da? Și fraza cu care vine. Dacă vorbim despre sănătate, de exemplu, aspectează probleme psihologice, atenție, probleme psihologice, emoționale și confuzie emoțională, da? Ne poate vorbi despre dureri de cap, de articulații și tensiune în corp, da? Pentru că această poziție a spânzuratului este foarte, foarte incomodă pentru corp. Dacă vorbim despre muncă sau bani în general, nu este momentul să acționezi, ți se spune nu acționa.
așteaptă. Proiectele și activitățile pot să se oprească brusc. Dacă tu, de exemplu, ai avut, nu știu, proiecte și în momentul de față va exista o stagnare. Asta vrea să ne spună, da, această carte. Dacă nu există o stagnare, este vorba de anumite sacrificii pe care tu trebuie să le faci ca să ieși pe plan financiar în câștig. Dar este să spunem așa, o perioadă în care cumva ceva se blochează pe plan financiar și trebuie să știi să înduri cumva. De-aia vorbim de sacrificii, da? Este o perioadă care va trece, dar va trebui să știi să rămâi lucid, îmi vine să zic, în acea situație, da? Nu-ți pierde încă nicio speranță. Întrebare de da sau nu, negativ, da? Sau cel puțin se lasă așteptat. Trebuie să se mai gândească un pic. De exemplu, dacă tu pui întrebarea, nu știu, se va întoarce iubitul acasă, nu știu, aici se spune că el se mai gândește, încă nu este hotărât, da? E în suspensie. Cuvintele cheie acestei cărți sunt iluminare, meditare, așteptare. Iluminare pentru că această poziție incomodă o ia ca să poată să vadă situația prin care trece din toate perspectivele și să poată înțelege, să se poată ilumina, da? Deci iluminare, meditare, așteptare, repaus impus poate fi unii dintre noi să fim noi conștienți că e momentul să stăm în repaus, să nu facem absolut nicio mișcare. Răbdare, profunzime, empatie, receptivitate. Empatie se referă că atunci când tu răstorni situația și privești și din perspectiva celuilalt, intri în papucii lui, da, ești empatic și înțelegi și punctul lui de vedere și îți schimbi și tu implicit perspectiva asupra acelui aspect din viața ta. Părțile negative a acestei cărți sunt încăpățânare, sacrificiu. Aici vorbim de sacrificiu într-un mod negativ. Pentru că de foarte multe ori există persoane care se sacrifică pentru alții în viața lor, nu se gândesc la ei, da? Ei sunt tot timpul incomozi în anumite relații, că sunt relații sociale sau de iubire și se sacrifică pentru copii, se sacrifică pentru ce-o-fi, pentru tradiție, pentru că așa a zis mama și așa mai departe, da? Deci vorbim de sacrificiu într-un mod negativ aici. Depinde de, bineînțeles, sub ce formă este aspectată această carte. Să nu uităm că întotdeauna vorbim despre cărțile din jurul acestei energii. Autopedepsire, da, foarte interesant. Autopedepsirea este o altă parte negativă, pentru că în loc să, zicem așa, să încercăm să ne schimbăm perspectiva acelei situații prin care trecem, ne autopedepsim. Așa merit sau nu știu ce cuvinte îți spui. Trebuie să mă sacrific mai mult, tot pe parte negativă, da? Atenție când vă autopedepsiți, este cumplit, nu e ok să fie așa. Întârziere, da, ne poate vorbi cu aspectul negativ, este că ceva întârzie să se întâmple în viața noastră sau să se miște în viața noastră. Egoism poate fi, aroganță, blocaj, confuzie, da? Bun, nu cred că mai am altceva de spus aici, nu. Trecem mai departe la următoarea carte, care este Cartea Moartea. O carte destul de înfricoșătoare pentru foarte mulți dintre cei care încearcă să învețe tarotul sau, dacă nu încerci să înveți tarotul, pur și simplu când vezi într-o etalare Cartea Moartea te gândești la o tragedie. Ei bine, nu. Aici avem aspectat arhetipul păsării Phoenix, dragii mei, da? Renașterea din propria cenușă. Ne vorbește despre
tranziția, da, este arhetipul tranziției la un alt nivel în această viață. Adică atunci când mori, renaști. Ce vrea să spună moartea? Că mori, nu mori. Ceva în tine moare sau este nevoie să moară ceva în tine. Că sunt preconcepții, că sunt persoane care trebuie să dispară din viața ta, că sunt evenimente pe care tu nu trebuie să le mai dai atât de multă crezare, să spunem așa. E nevoie să moară ceva în viața ta ca să poți tu să renaști din propria cenușă sub o altă formă, să poți să trăiești viața în sfârșit renovat, total renovat, să nu mai fii același care ai fost până în momentul prezent. Această carte ne invită la o curățenie generală, eu am mai tot spus în etalările mele, curățenie generală a trecutului nostru, dragii mei, unde trebuie să învățăm, din acel trecut trebuie să învățăm ca să putem să evoluăm, este o carte a evoluției, de aia se spune arhetipul păsării Phoenix, da? Renaști din propria cenușă. Deci, pentru a progresa în viață trebuie să moară vechile atitudini și forma de a vedea viața ca până acum, da? Descotorosește-te de fricile din trecut, de răzbunare, de exemplu, de intoleranță, de dubii. Vechiul trebuie să moară, trebuie îngropat ca să poată naște noul în tine. Deci, să moară vechiul tu ca să renască noul tu. Asta ne spune această carte, da? Este un proces complicat, foarte dureros pentru foarte mulți dintre noi. Aici l avem pe Pluto, care guvernează casa numărul 8, dragii mei, casa Scorpionului, care este un proces extraordinar de complicat, de dureros, dar care aduce lecții și învățăminte benefice pentru noi, să putem renaște renovați, da? Să nu mai avem nimic de văzut cu cei care am fost cândva. Putem să facem noi această schimbare în noi înșine sau vom ajunge în momente în care viața sau Universul, Dumnezeu, cheamă-l cum vrei tu, ne va aduce situații care ne vor duce într-un punct fără ieșire, unde singura scăpare este schimbarea. Deci, este o carte foarte complexă pe care dacă o înțelegem cu adevărat și o simțim cu adevărat și ne conectăm cu această energie, este extraordinar de benefică pentru noi înșine, da? Fraza cu care vine cartea Moartea este acceptă schimbarea și nu lupta în contra transformării. Este singura frază care mie mi s-a părut extraordinar de puternică și de pe înțelesul nostru, să înțelegem de ce și în ce context ne poate îndruma această carte, da? Ei bine, vorbim din nou de cele 3 aspecte ca și până acum, despre energia ta sau alte persoane, o acțiune sau un eveniment. Aici putem să vorbim ca aspect al tău, de exemplu, sau alte persoane, dacă reprezintă o persoană, această energie este o persoană care o persoană foarte experimentată, o persoană care a trecut prin iad, da, și acum este pe pământ și trăiește raiul, dacă vrei. O persoană conștientă care o persoană conștientă care știe foarte bine că atât iadul cât și raiul se trăiește pe pământ. Depinde de ceea ce vrei tu să trăiești. De-aia spun că aici vorbim de persoane conștiente, da? Trezite, dacă vreți. Dacă vorbim despre o acțiune, aici vorbim despre acțiunea schimbării. Cea mai bună constantă în viață este schimbarea, după cum este un proverb foarte bine spus. Așadar, dragii mei, trebuie neapărat ca acțiune este acceptarea, îmi vine să spun, acceptarea că avem nevoie să facem schimbări profunde în noi, acceptarea că trebuie să plecăm din locuri în care nu ne mai simțim bine. Deci acțiunea este vorba despre a schimba locul
sau persoanele, dar e vorba de acea curățenie generală despre care am vorbit la început, da? Dacă vorbim despre un eveniment, poate fi un eveniment care ție să nu-ți placă, pentru că vine cu durere. Această carte nu vine niciodată așa, să zicem, ca să înțelegeți mai bine această carte, încercați să găsiți informații despre planeta Pluto și ce face ea și cu ce vine ea în viața noastră. Dar nu voi explica eu, pentru că nu sunt astrolog, încă voi vedea când voi reuși, dar eu studiez astrologie un pic așa pentru mine, mă ajută să înțeleg mult mai mult și cărțile de tarot, așadar vă recomand să căutați informații cât de multe despre planeta Pluto, da? Deci, ca eveniment poate fi un eveniment care nu îți place, care te va scoate din zona de confort, care te obligă să ieși din zona de confort. Așadar este nevoie de de o acțiune din partea ta, în primul rând de acceptarea acelui eveniment și în al doilea rând de a porni la drum alături de acel eveniment, să poți să te îndrepți înspre lumină, bineînțeles. Ok? Chiar dacă acum tu simți asta ca o moarte, pentru că poate fi un eveniment pe care tu să-l poți simți ca și cum ceva în tine a murit, nu este ok, nu este drept, da? De multe ori spunem, nu e just, nu e corect să mi se întâmple așa ceva. Sigur este în beneficiul tău. Când apare moartea, întotdeauna este în beneficiul tău acel eveniment, că e tragic, că e urât, că e neplăcut, nu contează cum îl simți, are un rol în viața ta și e nevoie de acțiunea ta ca să poți trece peste acea mică moarte, da? Moarte, poate de distrugere a zonei de confort, de ce nu? Acum, am niște explicații combinații, pentru că de foarte multe ori multă lume se întreabă care este combinația reprezintă moartea cuiva. Nu. Pur și simplu cartea moartea singură nu reprezintă moartea cuiva, da? Deci vreau să rămână foarte clar, dar în alte combinații, da. Combinațiile sunt următoarele. Moartea cu 3 de spade, pentru că 3 de spade ne arată durerea, așadar poate fi durerea plecării unei persoane dragi. Cu 9 de spade, din nou, pentru că este o carte a poate sentimentului de vinovăție, mă simt vinovat că a murit persoana cealaltă, poate din cauza mea, sau nu, dar eu mă simt vinovat într-un fel sau altul de moartea acelei persoane. 10 de spade, care este un final de ciclu, care ne arată o persoană întinsă la pământ, după cum știți. În combinație, moartea cu 10 de spade este clar că s-a întâmplat ceva, poate la care nu vă așteptați și ați pierdut pe cineva din viața voastră, și mai poate fi moartea cu 5-ul de cupe, pentru că 5-ul de cupe ne vorbește despre doliu. Așadar, dacă într-o etalare îți apare, să spunem, moartea și una dintre aceste cărți, una lângă alta, da? Deci trebuie să fie una lângă alta, următoarea carte să fie una dintre cele care le-am descris până acum, atunci putem să vorbim, depinzând, bineînțeles, pentru că nu vom scoate doar 2 cărți, da? Deci eu nu spun aici că stați și să caut, de exemplu, asta e cartea care mi-a apărut acum prima. Dacă vorbim despre o combinație de genul ăsta, tu imaginează-ți că nu ai doar 2 cărți într-o etalare, da? Ai mai multe cărți. Deci tu nu poți să spui că neapărat persoana cealaltă moare atâta timp cât restul etalării, de exemplu, este pozitivă, nu mai conține 9 de spade, nici 10 de spade, nici 5-ul de cupe. În momentul în care conține o altă carte dintre aceste combinații, atunci, da, este vorba despre moartea cuiva sau chiar boala, o boală foarte gravă a cuiva, da? Dar este, atenție mare, că este, să spunem așa, complicat de digerat și eu nu sfătuiesc pe nimeni să spună nimănui că poate muri cineva, pentru că energiile se schimbă, dragii mei, se pot schimba energiile de la o zi la alta, așadar
nu suntem ghicitori. Vreau să înțelegem că tarotul nu este ghicit dacă cineva moare sau trăiește, ci este scoate din subconștientul nostru, tarotul scoate din subconștientul nostru ceea ce noi deja știm, dar avem nevoie de o confirmare. Asta este ceea ce face tarotul, da? N-am spus la introducere, mi-a scăpat, dar spun acum. Așadar, dacă vorbim despre sănătate, aici această carte vine cu mesajul faceți investigații tip radiografii, pentru că aici avem un schelet, da? Acest personaj este un schelet îmbrăcat într-o armură care stă pe un cal. Că nu se vede clar. Da? Se poate vedea. Așadar, mergeți și faceți-vă radiografii, ecografii, da? Dacă simțiți ceva în neregulă, nu dacă ți-a apărut cartea moartea gata pentru sănătate, dacă întrebi ceva de sănătate, de exemplu, tu trebuie neapărat să te duci cu gândul, vai de mine, trebuie neapărat să mă duc. Nu. Dacă simți ceva în neregulă, atunci da. Dacă nu, treci peste. Dacă vorbim despre muncă sau bani, sau economie în general, aici vorbim despre o nouă etapă, da? Un nou job. Ce ne transmite pe plan, să spunem așa, financiar, este că vor veni schimbări și ți se spune nu îți fie frică de schimbările care vor apărea în viața ta. Cam asta ne spune pe plan financiar, da? Este vorba despre o nouă etapă care te poate duce la soare. Avem un soare aici, da? Te poate duce la succes. Bun, dacă vorbim despre întrebare de da sau nu, este un răspuns incert. Nu depinde de nimeni, ci de ajustările sau schimbările care se fac sau nu se fac. Dragii mei, este foarte interesant răspunsul la acestei cărți. Nu putem să spunem nici da, nici nu, ci este incertitudine, pentru că nu depinde de noi. Cuvintele cheie ale acestei cărți sunt transformare radicală, renovare, schimbare, curățenie, da? Tranziție, ruptură sănătoasă, purificare. Vom ieși purificați din această transformare profundă pe care o facem. De-aia ni se spune că este arhetipul păsării Phoenix. Să nu uităm că atunci când faci o uitalare, revino mereu și mereu la arhetipul acestei cărți. Părțile negative sunt ura, furia, distrugere. Pentru că aici vedem un cal care calcă în picioare persoane, da? Revoluție, violență, văzând, bineînțeles, toate celelalte cărți. Deci nu putem să aspectăm această carte ca negativă decât, sau nici ca pozitivă, da? Decât atunci când este înconjurată de restul cărților. Să vedem ce vrea de fapt să ne spună. Vreau să mai spun ceva, că în orice etalare pe care tu încerci să o interpretezi, mă scuzați, trebuie să te gândești foarte clar la ce tip de etalare vrei să faci. La fel cum v-ați obișnuit cu mine, cei care mă cunoașteți, ați văzut că eu fac, de exemplu, etalare pentru iubire, pentru cei care sunt într-o relație. Deci este foarte clar că trebuie interpretat situația după ceea ce tu vrei să afli de fapt. Dacă vrei să fie de bani, pentru bani, dacă vrei pentru sănătate, pentru sănătate, dacă vrei sfaturi, sunt sfaturi. Tu trebuie să ții cont întotdeauna despre ce vrei să afli, ce răspunsuri vrei să afli, în ce aspect al vieții tale, da? Cam asta este ideea. Această carte reprezintă semnul zodiacal al Scorpionului, dragii mei. Bun. Trecem mai departe la ce avem aici. Hai să vedem. Imediat. Avem cartea Temperanță.
Cartea Temperanța este arhetipul îngerului păzitor, da? Deci trebuie să ne gândim întotdeauna că fiecare dintre noi, cum ar veni, ne naștem cu un arhanghel lângă noi, care întotdeauna are grijă de noi, să spunem așa. Fraza cu care vine această carte este: în viața ta e nevoie de echilibru, liniște și armonie. Dacă le ai, oferă și celorlalți. Da, să beau o gură de apă, cred că mi s-a uscat gâtul. Este o carte care ne invită, dragii mei, să colaborăm. Da? Aici vedem două ulcioare în mâna acestui înger care ne spune că trebuie să ulcioarele, da, el le varsă dintr-un într-altul, nu știm dacă apa se duce de sus în jos sau de jos în sus, da? Este o alchimie care se face aici, care se produce aici. Așadar, ne invită să colaborăm, să depunem eforturi, să ne recuperăm echilibrul mental și emoțional pentru a ne putea vindeca și împăca cu persoanele cu care am avut probleme, de exemplu. Atunci când știi, îngerul păzitor, intuiția, atunci când știi, acest înger este ca și cum tu știi că ești protejat, tu știi că acel arhanghel sub aripa căruia tu ești venit pe acest pământ, știi de prezența lui, el se comunică cu tine prin intuiție, da? Deci, această carte ne spune să nu pierdem niciodată echilibrul între emoțional și terenal, între emoțional și mental. Vorbim despre cele trei aspecte, ca energia ta sau a unei alte persoane, despre o acțiune și despre un eveniment. Ca energia a ta, aici vorbim despre, sau alte persoane, aici vorbim despre o persoană echilibrată, calmă, o persoană care are cunoaștere spirituală, o persoană care este împăcată cu ea însăși, cu viața ei, este împăcată cu ceea ce i-a adus viața până în prezent, da? Este o persoană mai răbdătoare și este o persoană inimoasă, îmi vine să spun. Avem aici în centrul pieptului acestui personaj, avem un triunghi roșu. Asta vrea să ne spună că este o persoană cu inima deschisă, sinceră, și care are acea intuiție, pentru că îi vine din inimă intuiția, da? Credința. Da, mi s-a uscat gâtul. Ok. Dacă vorbim despre o acțiune aici, vorbim despre o acțiune de calmitate, ca și cum echilibrează-ți emoțiile. Dacă tu, de exemplu, te simți într-un moment, treci printr-un eveniment, trecem la eveniment, da? Treci printr-un eveniment urât în viața ta, de exemplu, pentru că înaintea acestei cărți este Cartea Moartea, vine un eveniment neașteptat în viața ta care te scoate din zona de confort, îți dă viața peste cap și tu nu știi ce să faci. Dacă acțiunea ta cu Cartea Moartea este o acțiune de acceptare, accept să vină această schimbare în viața mea, următoarea carte este Temperanța, care vine și spune ok, accept acest eveniment din viața mea cu credință, pentru că aici avem un înger, cu credință și cu, să spunem așa, conștiința că sunt protejat, este o altă carte de protecție pe lângă Marele Preot, bineînțeles, sunt protejat, acolo sus cineva se conectează cu mine prin intuiția mea și eu știu ce am de făcut. Deci acțiunea este luată întotdeauna acceptând evenimentul care vine și ascultându-ne intuiția și, bineînțeles, colaborând într-un mod echilibrat între minte și inimă, adică
să nu-ți spună mintea ceva și sufletul altceva și trebuie să existe echilibrul ca tu să poți acționa în consecință. Dar, în special, este vorba despre acceptare. Această carte ne spune: acceptă situația prin care treci, nu contează, trebuie să ai încredere, dar în același timp să înveți să colaborezi, că și tu ai nevoie să pui din partea ta eforturile să ieși cât mai repede din această situație, dar să spunem așa, înarmându-te de credință, de calm, da? Să faci lucrurile cu calm și răbdare. Sau, să spunem așa, cu moderație, adică echilibrat, da? Din nou vorbim despre aspectul echilibrului. Dacă vorbim despre sănătate, de exemplu, aici ne se spune să bei mai multe lichide. Vedem foarte multă apă aici și ni se spune să bem mai multe lichide și să încercăm să avem o alimentație cât mai echilibrată. Este vorba de alimentație echilibrată și ne poate arăta și ne poate vorbi, și despre vindecarea, da? Unei probleme de sănătate pe care am avut-o. În general ne vorbește despre dezechilibre și la nivel emoțional, pentru că apa vorbește despre emoțiile noastre, da? Dacă vorbim despre bani și sănătate, nu știu de ce am zis sănătate, despre bani, economie, da? În general muncă și așa mai departe, ne spune că este nevoie să te adaptezi, să cooperezi. Dacă treci printr-o situație financiară mai neplăcută, este nevoie de adaptare și cooperare din partea ta, adică să nu cheltui mai mult decât te ține plapuma, de exemplu. La un loc de muncă trebuie să înveți să te adaptezi, să arăți ce știi, ce poți și așa mai departe, da? Cuvintele, nu. Întrebarea de da sau nu este un răspuns pozitiv întotdeauna. De câte ori vedem o carte care are un înger aspectat, este un răspuns pozitiv, ok? Bun, cuvintele cheie ale acestei cărți sunt moderație, cooperare, calm, echilibru, blândețe, pace interioară, armonie, sănătate, vindecare, protecție, alchimie și împăcare, da? Să nu uităm cuvântul împăcare. Împăcare, aș spune mai repede, iertare, da? Înainte de toate. Părțile negative ale acestei cărți sunt neliniștea și dezarmonia. Asta în momentul în care nu reușim să ne echilibrăm emoțiile sau să nu cădem de acord între ce ne spune mintea și ce ne spune sufletul, acolo devine dezarmonios, da? Interiorul nostru este dezarmonios și suntem neliniștiți. Sunt părțile negative ale acestei cărți. Reprezintă semnul zodiacal al Săgetătorului. Bun, trecem mai departe la domnul diavol, iată-l aici în toată splendoarea lui, ce frumos e el. Diavolul este arhetipul fricii, dragii mei. Deci, să nu uităm că frica este cea mai intensă emoție pe care putem să o trăim și de care, să spunem așa, este cea mai des întâlnită, dar și cea mai intensă. Nimeni nu poate scăpa de frică. E foarte greu de dominat frica. Așadar, este arhetipul fricii, a negativității și a părții întunecate din fiecare dintre noi. Este foarte important să conștientizăm că fiecare dintre noi avem o parte luminoasă și o parte întunecată, da? Nu degeaba vin aceste cărți una după alta. Avem un înger și un demon, dacă vreți, în noi înșine, da? Să nu uităm niciodată, ca să putem să înțelegem arhetipurile acestor cărți, trebuie să ne gândim așa, că în toți și în fiecare dintre noi există un înger și un demon. Fraza acestei cărți a diavolului este: nu nega partea întunecată din tine, pentru că îi vei da puterea de a te domina până când te va distruge. În general este aspectată foarte negativ această carte, dar are și părți pozitive, bineînțeles, în anumite momente, dar totul depinde în etalare unde este această carte și de ce alte cărți este înconjurată, da? Deci, această carte
are conotații negative, vine încărcată, da? Ea este încărcată de energie negativă. Ne invită să nu permitem nimănui să ne controleze, să ne corupă. Vorbim de corupție, putem să vorbim aici, da? Despre corupție. Să nu ne transformăm în victimele nimănui. Dacă te afli într-un moment în care te simți sclavul cuiva, pentru că aici avem două persoane care par a fi la cheremul acestui personaj al diavolului, da? Par fi sclavii acestui personaj. Deci, dacă te afli într-un moment în care te simți sclavul cuiva sau sclavul gândurilor tale obsesive, atenție, dependență din punct de vedere emoțional, sau te-a invadat frica, teroarea, gelozia, egoismul, deschide ochii și ai să vezi cum tu singur te-ai încătușat, dar poți alege să te eliberezi în momentul când vei conștientiza că totul e doar în mintea ta. Frica de a ieși dintr-o relație toxică te posedează, te sclavizează și te distruge. Este o carte foarte încărcată de foarte multă energie de dominare și de posesivitate, de frică foarte mare, de teroare, de gânduri obsesive, destructive, în ceea ce ne privește pe noi sau în ceea ce îl privește pe celălalt, da? Este cartea tentației și a dorinței, da? A dependențelor, dependențe, adicții. Este o carte a corupției și a confuziei, a toxicității și a maltratării. Vedem aceste aspecte în momentul în care în etalare ies foarte multe cărți cu conotații negative, vedem toate aceste aspecte. Dacă vorbim despre cele trei, să zicem așa, aspecte despre care ne poate vorbi această carte, dacă vorbim despre energia ta sau alte persoane, despre o acțiune sau un eveniment din viața ta ca persoană, dacă te reprezintă pe tine sau o altă persoană din viața ta, aici vorbim despre o persoană nu neapărat diabolică, dar este o persoană cu foarte mare putere poate fi o putere de atracție foarte mare, da? E foarte atractiv, dar este diavolesc, pentru că este foarte tentativ, da, în fine, te vrăjește, da? Te vrăjește acea persoană, te tentează atât de mult să intri în relație cu ea, încât e ca și cum tu nu ai forță să te opui. Atenție, poate fi, dacă apare, mai ales în combinație cu magicianul, acolo vorbim despre o seducție nebună, despre o îndrăgosteală, o legătură karmică poate fi, dacă vorbim despre magician, diavol, sau mai poate, dacă mai apare și, știu și eu, justiția sau roata norocului, din nou vorbim despre anumite aspecte karmice, da, sau de destin, care acea persoană poate să aibă putere asupra ta, sau dacă te reprezintă pe tine, tu ești cel care are putere de control asupra celorlalți, da? Dar este vorba despre o putere manipulatoare, atenție, pentru că vorbim despre a manipula din punct de vedere mental, pentru că ne uităm la aceste personaje și trebuie înțeles că aceste personaje sunt legate cu lanțuri între ele, dar acest diavol nu are nimic în mâna lui. Vreau să se înțeleagă că el, dacă domină aceste persoane, le domină cu mintea și le domină, hai să spunem așa, provocându-le anumite frici. Nu înțeleg de ce nu vrea să facă aici, acum îmi focă foarte bine. Deci, această persoană nu are absolut niciun lanț în mâna ei, da? Diavolul. Doar cele două persoane sunt încătușate sub influența manipulativă-mentală și puterea mentală pe care această persoană o are asupra acestor două personaje. Deci, dacă e vorba despre energia ta sau energia unei alte persoane, vorbim de o persoană cu foarte multă putere,
de a manipula sau de a controla și a induce o anumită formă de seducție manipulatoare asupra celorlalți. Da? Dacă vorbim despre o acțiune, este o acțiune diavolească. Aici, da, este o acțiune de rău, vreau să fac rău conștient, da? Tu sau, nu știu, să spunem așa, o altă persoană vrea să îți facă rău conștient, acțiunea este conștientă, niciodată să nu există un dubiu în care să apară, de exemplu, vrei să pui o întrebare, nu știu, ce... Sunt multe întrebări tipice de tipul ce crede cealaltă persoană despre mine? Și îți apare diavolul. Ce crede despre tine? Că poate să facă ce vrea cu tine, că te poate manipula și te poate face așa, să stai pe ațe în fața ei. Deci este o acțiune voită negativă, da? Dacă ți se cere ție să ai o acțiune, este dezleagă-te odată pentru totdeauna de această persoană care știi că oricum nu-ți face bine, da? Sau de acea situație din viața ta. Acțiunea este de a te rupe, de a rupe lanțurile, da? Dacă vorbim despre un eveniment în viața ta, este un eveniment, bineînțeles, neplăcut, că nu avem cum altfel, poate fi un eveniment în care să îți arate câtă toxicitate există în viața ta, de exemplu. Că este vorba despre, nu știu, despre adicții, la jocuri de noroc, la alcool, la sex, la obsesie, ești posesiv. Deci sunt evenimente care vin și îți scoate la suprafață părți negative sau situații negative sau evenimente urâte din viața ta. Când apare, tu trebuie să vezi cu claritate ce se întâmplă toxic. De ce? De ce, din nou, acel eveniment toxic, de exemplu? Dacă vorbim de combinații, aici este foarte interesant să vedem și aspectul de combinație, pentru că sunt anumite persoane care pun întrebări dacă am farmece sau nu am farmece, dragii mei. Ca să manipulezi energiile, de exemplu magia neagră, da? Pentru că sunt mulți care probabil știu să fac așa ceva, eu nu știu și nici nu îmi place să vorbesc despre, pentru că eu tarotul nu-l iau ca pe o ghiceală, după cum am mai spus, ci ca pe o scoatere din subconștientul nostru a unor aspecte pe care deja le cunoaștem. Combinația care ne poate vorbi despre farmece, singura combinație care ne poate vorbi despre farmece, dar nu neapărat farmecele alea pe care știm noi că le auzeam din bătrâni, vorbim despre manipularea energiilor într-un mod negativ cu voință, da? Adică cineva vrea neapărat să facă un rău, poate să fie până și un de ochi, da? Un blestem, poate să fie orice care înseamnă negativ. Poate fi combinația între diavol și lună, da? Când apare diavol și luna unul lângă altul, în aceeași etalare, ne poate vorbi despre mișcarea energiilor negative în jurul tău. Cineva are intenții să îți meargă rău, de exemplu, da? Cam asta este interpretarea. Eu nu m-aș duce direct până la farmece, dar este singurul aspect pe care aș putea să-l explic. Dacă vorbim despre sănătate, vorbim despre infecții la nivel genital, dragii mei, da? Boli cu transmitere sexuală, nebunie, vorbim aici de persoane care sunt dominate de o minte diabolică care îi poate duce la nebunie. Vorbim despre bipolaritate, probleme psihice, da? Schizofrenie și depresie foarte, foarte puternică. Cam asta este în sănătate aspectul acestei cărți. Dacă vorbim despre muncă, bani și așa mai departe, vorbim de câștig financiar, da? Tranzacții importante, contracte promițătoare, unde trebuie să fii, de fapt, foarte atent pentru a nu fi înșelat. Pentru că este o carte care ne poate vorbi despre înșelăciune pe plan financiar, poate să ți se dea un contract sub nas care să celălalt să fie atât de cu cuvintele la el, să fie seductor, să spunem așa, încât să te facă să semnezi ceva ilegal, da? Poate fi înșelăciune, atenție.
Dar pe plan economic mai vorbim și despre o creativitate debordantă, da? Sau dezbordantă, nu știu dacă e corect, debordantă cred că e. O creativitate obsesivă. E ca și cum eu vreau să fac asta, am visat dintotdeauna să fac asta și pun toată forța de care sunt capabil să creez într-un mod obsesiv. Sunt acei artiști, de exemplu, care creează melodii după melodii sau picturi după picturi. Aici este acea putere creatoare imensă, dar într-un mod obsesiv. Nu vrea să spună negativ neapărat, ci ești obsedat pe un singur lucru și poate fi foarte benefic, bineînțeles. Cuvintele cheie, întrebarea de da sau nu este, bineînțeles, un răspuns negativ, nu putem să interpretăm altfel, da? Cuvintele cheie ale acestei cărți sunt boală, depresie, sclavie, păcat, seducție, sex, egoism, furie, dependențe, tentație, dorință, încătușare, obsesie, frică, minciună, confuzie, închisoare, interdicție, întuneric, pasiune, caracter posesiv, maltratare, posesivitate, gelozie, dominare. Prostituție poate fi cruzime, fantezie, ignoranță, inconștiență și corupție. Sunt foarte grele aceste cuvinte, știu, dar cam astea sunt foarte multe cuvinte are această carte, da? Părțile pozitive sunt creativitatea, puterea, controlul, profunzime. Bineînțeles, vorbim de părțile pozitive, pentru că negativ este așa, ca aparență direct această carte, așadar vorbim despre părțile lui pozitive, da? Vorbim despre creativitate, putere de control sau control asupra acestei energii negative sau acestei părți obscure ale noastre, da? Profunzime, și mai ales dacă vorbim despre cărți pozitive în jurul acestui diavol, acestei energii, îi potențează aceste calități, aceste părți pozitive, da? Deci, întotdeauna când avem o carte foarte, foarte negativă, cum este diavolul, și este înconjurat de cărți foarte pozitive, întotdeauna îl aspectează într-un mod pozitiv. Și invers, dacă avem o carte foarte pozitivă, cum e soarele, de exemplu, cu toate că e cea mai luminoasă carte din tarot, dar l-avem aspectat cu tot felul de cărți negative în jurul lui, acea parte foarte pozitivă a soarelui este umbrită foarte mult de acele părți negative a celorlalte cărți, da? Ca să rămână un pic înțeles și acest aspect. Reprezintă semnul zodiacal al Capricornului această carte. Bun, ne oprim aici pentru că nu vreau să fie foarte lung video. Ne vedem în lecția următoare. Vă pupăcesc și vă doresc numai bine. Ceau!